Beată. Îți bagi joc de mine, nu? Doamne Dumnezeule. Shut the fuck up. Nu! Nu! Dă-l mort! Toți morții, mătii! Culcat! Merg. Vrei la lup? La... Urcă, mă, prăpăditul. Uite ce bine arată. Uite. Mi-am luat damage. Yeah, boy. Oh, ia uite albinuța! 36 damage! Cum dracu mi-o dat 36 damage? Bro, mor! Cum dracu-mi dă atâta damage? Am o muscă. Am și eu. Am o muscă, Robert! Am probleme. Am o muscă! Mamă, ce mă enervează muscă!